ca un pont. Povestiți întotdeauna ceva relevant despre voi. Sunteți moderatori, despre voi în timpul show-ului. Întotdeauna chestia asta va da o senzație de intimitate și de apropiere. Adică pune-te și pe tine în povestea asta cumva. Cum sunt doamnele care spun, explicați-mi mai bine pentru că sunt blondă. Deși doamna e foarte deșteaptă care spune. Sau, în momentul în care vrei să spui ceva, a venit, am o ediție, da, ediție specială, dosarele VIP, în sâmbătă, deci sâmbătă, exact cu o oră înainte să plecăm către înviere, este domnul Ionașcu, am vorbit despre Mormântul Sfânt. Am povestit pentru că am fost la Mormântul Sfânt. Orice model de la tot, putea spune, da, domnul Ionașcu, spune, de câte ori ați fost? De 16 ori. Ia povestiți, domnul. Ideea este următoarea. Și o spune un domn, a cărui carte o găsiți lejer pe net, o citiți, eu vă arăt cum am luat-o eu acum 20 de ani, ca să înțelegeți că se țin cărții. Se numește Larry King și se numește Secretele Comunicării. Căutați-o, este foarte ușor de citit și este foarte bună, deși vremea a trecut, regulile sunt aceleași. Secretele Comunicării. Și Larry King zice așa, toți cei care au vorbit 5 minute cu mine știu că sunt din Brooklyn și că sunt evreu. Sunt mândru de ele și e o modalitate de apropiere cu interlocutorul meu. Deci, zi ceva despre tine ca omul să simtă că îl faci părtaș, înțelegi? E ca și cum ei spune, ai face o mică confesiune a unui prieten. Și omul dacă să simte chestia asta. Și se creează un fel de apropiere. Punctul 3. Ce faci când ai oameni emoționați sau închiși? Pentru că există oameni de genul ăsta cu care nu poți să comunici. Dacă este emoționat, am avut, deci eu mi-l aduc aminte și acum în 2007 pe Mihai Albu, care a apărut în diverse ipostaze în revista VIP și mi-au povestit oamenii cum a intrat în studiu. Mihai a intrat așa, zicea, băi, ce îmi zice ăsta, ce se întâmplă? Și l-am văzut că este emoționat. Așa spune și Larry King. Când îl simți pe om că intră în studio și este atât de emoționat încât n-are curaj să spună sau nu livrează, du-l în zona lui de confort. Și ce mai face? Și da, ce mai face? Și sunteți bine, bravo! Și cum e? Și încetul cu încetul poți să vorbești inclusiv despre faptul că el este emoționat. Și la un moment dat povestește Larry King și se întâmplă mereu chestia asta, ca un om să-și dea atât de tare drumul la gură când se eliberează de emoții, încât la sfârșit să vrei să iei publicitate și să n-ai loc de el. Deci încercați, dacă tot l-ați chemat și nu emoția este subiectul, adică faptul că el nu se descurcă, pentru că nu are cum să fie un subiect, în momentul în care sunteți în fața unei camere, voi trebuie să știți pe cine aveți lângă voi și ce vreți să obțineți. Vreți să obțineți ceva de la omul ăla? Păi dacă vreți să obțineți ceva de la omul ăla, hai că faceți-l pe om să vorbească. Sunt convins că în fiecare dintre voi există un mic, nu știu dacă de la cucornițe, care știe să te tragă de limba. Ăla trebuie să-l folosiți. Sau mare, după gust. Înțelegi? Deci ăla întotdeauna te face, ia, ce mă fac eu cu omul ăsta? Cum îl iau, cum îl înfășor ca să obțin ceva de la el, că eu am treabă cu el, trebuie să mă folosesc de el într-un fel sau altul. Există cetățeni care vin și care nu vor să spună nimic. Larry King vorbește în carte despre celebrul actor Robert Mitchum, care a venit în emisiune, avea 30 de minute cu el și el a spus numai așa, da, nu, habar n-am, s-ar putea. Păi ce te faci că ai câte unul de genul ăsta, care e posibil, de exemplu, să-ți intre într-un live, să ai o parte de emisiune cu el, să crezi sau să se sucească, să spună că vorbește ceva și nu mai vorbește. Aici folosește acel sfat pe care vi l-am dat cu mai multe informație decât trebuie. Omul respectiv nu vrea să vorbească. În acel moment, în mințișoara ta se declanșează acel ceva care te face ca, indiferent în ce stare de doi bani ești, când intri și când se dă drumul la treaba asta și ești făcut pentru ea, e ca și ești fresh. Ești pregătit, e ca și cum acest lucru este cel care te face să trăiești. Că după aia cazi din nou în oboseală, e altceva. Am avut perioade în care 4 luni în care n-am dormit decât 3 ore pe noapte, pentru că toată această adrenalină m-a făcut să ajung la un stadiu de stres, astfel încât de la un anumit moment, deci de 6 ani, eu să dorm numai cu pastile. Până când se nimeresc pastila bună, am luat ori prea mult, ori prea puțin. Dacă luam prea mult, dar în moment eram pus un buimac, dacă luam prea puțin, eram foarte obosit. Însă de fiecare dată când am fost pe sticlă, deci eram ca și cum atunci mă trezisem.
Asta o să faceți și voi dacă sunteți făcuți sau o să faceți treaba. E o adrenalină care te face să te miști acolo și să funcționezi. Prin urmare, o să ai o mulțime de întrebări pentru cetățeanul respectiv, care nu răspunde nimic. După aceea, sfatul lui Larry King și al meu este același. Nu-l mai chema niciodată. Dacă a venit și și-a bătut joc de ceea ce urma să facă și știa că intră într-o convenție media, ce am venit aici? Am venit să ne luăm la mișto? Ia, acasă. Nici un om nu face o emisiune. Adică, domne, dacă nu-l mai chem pe ăla, s-a dus naibii și nu o să mai meargă niciodată. Poftim, trăim fără niște oameni care să intre într-un show de ani de zile, de 10 ani, de 11 ani, oricâți. E lumea largă. Sunt atâtea subiecte în jurul nostru. Dacă unul este puțin capsat, să fie la el acasă. Bun, mergem mai departe. Pune întrebări cu răspuns deschis. Sunt oameni care pun întrebări și este întrebări de da sau nu. Sunt întrebări de da sau nu, ceea ce nu este în regulă. V-am spus, folosiți-l pe ăla micul din voi care vrea să descoasă și asta înseamnă și cum e. Și cum s-a întâmplat. Bănuiesc că ați vrut să faceți nu știu ce. Deci, cum trageți oamenii de limbă în viața de zi cu zi, trageți-i de limbă și aici. Întrebările cu da și nu se pun doar o dată sau de 2 ori în emisiune, în show și o să vă spunem. Punctul 5, foarte important. Nu vă faceți un obicei din a întrerupe invitatul. Există oameni care statistic vorbesc mai mult decât invitatul lor. Nu? Colega din spate râde că asta i s-a întâmplat data trecută. Deci, există oameni care vorbesc mai mult decât invitatul lor. Există fete la Realitatea TV care pun o întrebare, după care răspund ele, se numește Denis Rifai. Pune întrebarea, răspunde la întrebare, îl face doi bani pe ăla care a subiectul întrebării și după aia zice și dumneavoastră ce părere aveți? Păi, da, adică ai răspuns, aș mai zice și eu ceva. După care vrei să răspunzi după 1 minut te întrerupe. De ce? Mai are ceva de spus. Da. Ferească Dumnezeu și Măicuța Domnului. Deci te duci în emisiune, dar știi, adică te duci acolo și te întrebi eu ce caut eu în viața mea? Știți? Exact chestia asta este. De ce eu? Sunt oameni care credeau că e o chestie de dinamică să-l întrerupi. Greșești. Pentru că s-ar putea ca omul să spună ceva important și tu ca bou îl întrerupi. Prin urmare, nu e o șmecherie să-l întrerupi. Întrerupe-l când simți că bate câmpii, tu pui întrebări, ceva și se duce. A fost un film care a fost la 1 noapte la Antena 1 și pe care vă invit să-l căutați, se numește Frost Nixon. Este vorba despre, după ce președintele Richard Nixon și-a dat demisia în urma scandalului Watergate, un moderator care era de monden, David Frost, și-a pus banii lui la bătaie și a dat omului o avere ca să-i facă un interviu. Și au stat 12 ore de interviu și în primele 5-6 omul nu știa să-l întrerupă pe Nixon. Și omul spunea numai ce voia și toată lumea îi spunea, ratam interviu. Lumea nu o să simte, deci nu i-ai pus întrebările. Și cu 2 zile înainte, Nixon îl sună pe Frost și vorbește cu el într-un fel în care Frost își dă seama că dacă nu se trezește acum nu se mai întâmplă nimic, află acea informație care schimbă tot și omul nu mai apucă nimic să spună la ultima întâlnire și acest interviu devine istoric. L-a întrerupt când a trebuit. E foarte important. Mai departe. Nu uita, punctul 6, nu uita de ce ești acolo. Păi de ce ești aici? Nu lăsa interlocutorul să scape fără să spună nimic. Noi trebuie să obținem o știre din fiecare întâlnire. Omul trebuie să rămână cu ceva, cu o părere, cu o știre, cu ceva despre omul respectiv. Despre noi, dacă vorbim. Omul trebuie să afle ceva. De asta, apropo de Frost și Nixon, omul nu fusese întrebat despre povestea cu Watergate și despre război. Și până la urmă, sintagma care a făcut acest interviu istoric a fost: ca președinte, dacă fac lucruri ilegale, se acceptă. Până la ultima întâlnire nu a obținut. Până atunci omul vorbise numai ce a vrut. Prin urmare, v-ați dus într-un loc, vorbiți cu cineva, dacă a trecut timpul și n-ați obținut ce ați vrut, luați banii de pomană pe jumătatea aia de oră. Mai departe, se întâmplă. Deci răbdare, e altă parte, e altă. Punctul 7. Ascultați-vă intervievatul cu atenție, pentru că s-ar putea
ca el să spună o chestie foarte tare și acea chestie tare să schimbe de fapt cursul emisiunii. Mi s-a întâmplat cu Mădălin Voicu să nu-mi spună lucruri despre un băiat al lui care nu este recunoscut, pe care nu știe nimeni, trăiește în Italia. Și omul l-am luat pe toate părțile și până la urmă să spună cum îl cheamă. Și spunând cum îl cheamă, l-am căutat pe Facebook și i-am dat și poză. Și pe aia mi-a spus, bă, nu vreau maică să popularizăm chestia asta. Dar l-am luat cum îl cheamă, așa și mai cum. Și așa și mai cum, s-a dus. A aflat, nu s-a întâmplat nimic. Pentru că a fost făcută cu foarte multă finețe. Da? N-am căutat viața omului, l-am lăsat în pace, am respectat dorința invitatului să nu scormonim rahatul. Dar ascultă-l cu atenție pentru că s-ar putea să spună un lucru. Pentru că se întâmplă multe lucruri. Spune cineva în cască, îl întrerupe ăla. E foarte nasol când sunt foarte mulți oameni și toată lumea vrea să vorbească ea. Și atunci se întâmplă diverse lucruri neplăcute. Punctul 8. Nu ceda când ai un răspuns negativ. Întreb ceva și omul spune, și cum... ce știm despre iubitul tău? Nu vreau să spun nimic. De ce? Pentru că el nu vrea să fie o persoană publică. Aha. Ne mai plimbăm puțin în curte, mai întrebăm alte lucruri despre ce piesă ai tu, cum cânti tu, ce frumoasă, ce deșteaptă ești. După care, la un moment dat, când așa te simți în reverie, îl întreb, și ți-aduce flori? A, mi-aduce flori. E în regulă, de ce romantic. Bravo. După care iar mai încercăm. Dar nu vreau să spun. Iar ne mai ducem prin curte și ne mai plimbăm și ne mai plimbăm și ne mai plimbăm și... Când ți-a spus te iubesc? Mi-a spus acolo o lună. Bravo! Și încetul cu încetul ne mai întoarcem, ne mai ducem, ne mai întoarcem, ne mai ducem și nu plecăm cu mâna goală. Nu trebuie să cedăm. Adică, e evident, pentru că dacă tu zici, te rog frumos să spui ceva. Nu. Și tot insisti și omul la un moment dat se închide și zice, nu. Îl lași, se relaxează, ne distrăm, ne pupăm, da, hihi, ha, hop, mai avem ceva de aflat. Faceți treaba asta. Da, după aia e ciudă pe el, că a spus. Nu e niciun fel de problemă. Se întâmplă treaba asta, da? Sigur o să obții ceva în plus. Te plimbi, te întorci, te plimbi. Oricum, este mai puțin decât nu. Și tot e o bucată cu o bucată cu o bucată face ceva